Bun găsit la Gândul News, suntem azi aici cu iată care sunt cele mai importante informații. Armistițiu în coaliție, liderii majorității guvernamentale au tranșat disputa generată de evacuarea pacienților de la Spitalul Foișor. Asta după ce mai mulți lideri liberali au cerut demiterea ministrului Sănătății Vlad Voiculescu. Acesta pare însă de neclintit. Totuși, Ludovic Orban spune că responsabilitatea acestui scandal aparține colegilor din USR+. Răspunderea politică exclusivă pentru menținerea în funcția ministrului Voiculescu aparține partidului care îl susține. Premierul are dreptul constituțional de a propune schimbarea ministrului respectiv. Coaliția merge mai departe. Nu a fost niciun moment în discuție în coaliție ideea ca Vlad să fie demis sau să se retragă. În același timp, ministrul de interne Lucian Bode a declarat că ceea ce s-a întâmplat la Spitalul Foișor este inadmisibil, iar responsabilii trebuie să plece. Da, poate fi înlocuit orice secretar de stat și orice ministru poate fi înlocuit. Vom afla astăzi cine, de la managerul Stoica la ministrul Voiculescu, de la doamna Moldovan, care poate vorbește mai puțin, se ocupă mai mult de minister și nu de spațiu public, de la domnul Arafat, care are experiență de 17 ani în administrarea medicinii de urgență și a IGSU, deci cred că putea să prevadă situația care a apărut la Foișor, de la Nicușor Dan, care trebuie să știm ce a corespondat cu managerul Stoica. În acest context, PSD a depus o nouă moțiune simplă împotriva ministrului Sănătății. Scuzele sale, pur și simplu, sunt penibile. Domnul Vlad Voiculescu e gol atât în suflet cât și în cap. Primul dosar penal după scandalul Foișor, deputatul Laura Vicol a depus plângeri penale împotriva ministrului Sănătății Vlad Voiculescu, șefului DSU Raed Arafat și a consilierului Bogdan Dinu. Aceștia sunt acuzați că au pus în pericol viața pacienților evacuați, chiar dacă unii dintre ei erau recent operați. Vicol susține că aceștia trebuie să plătească pentru suferința celor internați la Spitalul Foișor. În replică, șeful DSU susține că decizia de a duce pacienții COVID la Spitalul Foișor a fost una corectă, iar autorităților nu li se poate imputa faptul că au murit 3 persoane înainte și după transfer. Au decedat 3 pacienți. Unul înainte a fi preluat de ambulanța Smurdului de la Spitalul Universitar, care a intrat în stop cardiac înainte de a fi preluat de ambulanță, fiind în stare critică. Iar alți 2 pacienți, 2 paciente mai bine zis, de sex feminin, una în vârstă de 60 de ani și una în vârstă de 83 de ani, din păcate au decedat la Spitalul Foișor după ce au fost internate în secția de terapie intensivă. Victor Socaciu este internat în stare gravă, infectat cu coronavirus, artistul folk are plămânii afectați în proporție de 50% și nu mai poate respira fără masca de oxigen. Acesta a fost internat încă de vineri la Spitalul Monza din capitală, după ce a început să facă febră. Artistul a participat la un festival de folk la Breaza, ținut acolo pentru că localitatea este în scenariul verde. Situația este dramatică, însă peste tot în țară, la unitățile de primiri urgențe. Oamenii ca mine care așteaptă din clipă în clipă poate să plece din lumea situație ca de război. O boală foarte, foarte gravă. Liber la vacanțe în Grecia, românii pot merge de vineri în Grecia, însă doar dacă îndeplinesc anumite condiții. Ca să poată intra pe teritoriul elen, turiștii trebuie să prezinte certificatul de vaccinare, un test PCR negativ sau dovada că au avut virusul în ultimele 90 de zile. Este nevoie de 2 documente. Primul rând, acel document numit PLF la ei, Passenger Locator Form, care există, e în vigoare și acum și pe care toți oamenii care vizitează Grecia trebuie să-l completeze. Și suplimentar și la alegere, fie certificatul de vaccinare care să dovedească că am fost vaccinați contra COVID-19, fie, dacă n-am fost vaccinați, un test PCR negativ, ca să nu avem carantină nici când ne întoarcem din Grecia, pentru românii care turiștii români care vor să viziteze Grecia. Sunt două posibilități, fie Grecia este pe lista galbenă, fie nu este. Dacă nu este pe lista galbenă a CNSU, atunci nu e nevoie de nicio carantină. Dacă cumva ea este pe lista galbenă, aici iarăși pot prezenta la venire certificatul de vaccinare care să arate că au trecut cel puțin 10 zile de la rapel. Sau o dovadă că au avut boala COVID în ultimele 90 de zile.
Rabla pentru electrocasnice s-a modificat, voucherele vor fi calculate în așa fel încât să nu mai depășească 50% din prețul întreg al produsului electrocasnic. Totodată, voucherele vor fi acordate în funcție de eficiența energetică a produselor. Producătorii și comercianții vor stabili noile clase energetice pentru produsele proprii, care vor fi etichetate de la A la G. Noile valori ale voucherelor sunt cuprinse între 200 și 500 de lei, în funcție de tipul echipamentului și clasa energetică. Știrile continuă pe site-ul nostru gândul.ro, pe Facebook-ul Gândul și pe canalul nostru de YouTube. Numai bine!